Glorious Runner și primul regăsit la un episod. Și așa. Și trebuia în acest episod așa să construim podeaua, dar nu știu, am filmat și mi s-a șters filmarea și am revenit aici. Mai strâns un lemn de un stack de oak și acum ne apucăm de acoperiș. Și acum am dat seama că sunt altă versiune. Dar nu e nimic acolo, nu strică versiunea nimic. Nu strică versiunea asta nimic. Nu e ca pe... Nu e că dacă aș intra pe un 7 și după aș intra pe un 6, intra pe o versiune mai mare. Ok. Nu e că ne ajung atâtea. Cred, sper. Trebuie mâncare în curând. Hai, lasă să facem așa. Casă. Făcusem un prototip pe single. Ce face mă oaia? Cred că e Tinjet al lui Rafael. Ce textura Faithful. O să vă las în descriere. Link unde să dau la dați. Nu știu pe mine dacă să vă las pe mine, nu vă las pe unde mi-am luat-o și eu. Că mie să nu-mi dea ăștia, nu știu ce report că am făcut. Că le-am furat textura. Și am și Optifine, da. Degeaba. Pe versiunile mici Optifine nu merge mai bine. Eram pe 1.6.4, dacă eram pe 1.2.5, aveam vreo 1000 de frame-uri. Când eram în pământ. Ce vrei fa? Hai, Tinjet. Bun. Las că ne mutăm aici. Ne mutăm pe versiunea asta. Lasă. Ne mutăm pe versiunea asta. Lasă. E bine pe versiunea asta. Mor la... Da, astea de... N-avea nici ce faci. Ne facem la mâncare full. Păstrăm 20. Parche de 2 lei. Le dăm pe gât. Ale negre 2 le păstrez. Mor pe asta. Și îmi dau de asta, o mănânc. Nu știu, e mult, nu erau multe ori, dar le-am omorât. Deci aici nu pot să vă răspund. O să le adun pe toate cu uitul care mi dă și le pun într-un țarc. Episodul viitor, cred. După aia, în episodul ăsta, cred că ne omor încă. După ce terminăm astea. Casă. Și ne pun deja o bucăți, man. Hai că arată, dacă îmi bag și un... Cum să mai generez, dacă îmi pun și un shader, perfect merge. Să găsim shader pentru versiunile astea. Asta e chestia. Primul loc, primul plan. Și avem și cu o oră mai devreme. Ha, Andrei. Știu că te uiți, așa că... Și tu, Vlad, eu sunt mai norocos de felul meu. Câte de-astea între mie, frate. E bine că m-a adunat oak. Și îmi place mie să zic foac. Nu știu de ce. Am făcut un prototip pe o lume de-a mea. Mi-am făcut lumea pentru lumea mea, ceva gen. Că vreau aici să facem chestia asta să meargă foarte bine. Seria asta. Și am început să fac prototipuri, chestii.
Și aici 4 fix. Stai să iau ăsta. Că-ți dacă sau o drujbă, dacă fac aici în ceva. Eu nu știu dacă se înregistrează. Dar să nu se înregistreze așa ceva. Aoleu, se înregistrează. Mamă! Dau vecinii cu drujba. Ori cu drujba, ori pare motocicleta pornită. Haide măi, Doamne, iartă-mă, lasă-mă în pace, că filmez. Da, bine, bă, bine, eu și filmez aici un canal de YouTube și pe asta îmi dă info. Bine, bă. Bine, boss. Ce urăsc chestiile astea. Ce urăsc, ce-mi place mie. Ah! Doamne, ce bine că mi-aș scorul mai devreme. Și mersi pentru cei 11 subscriberi. Și eu vreau să încep promovare la un canal. Dar nu acum. Să văd ce mă oferă. Și cred că face și de la Andrei. Apropo. Nu o să las în descriere niște chestii pentru promovările lui Ender Andrei. Că am vorbit cu el pe la școală. Și despre promovări. Dacă este abonat și la el, sau dacă nu sunteți abonați și la el, acolo subscribe, are canal foarte bun. Promovările la el o să coste 50 de cenți, adică 2 lei. O promovare doar la începutul videoclipului, fără link în descriere sau etc. Și o promovare. Haide, dacă vreau să fie ceva casă japoneză. Să vedeți voi, nu vreau casă de acum vârtă la ciuguiată. Aia o facem la vilă. N-am văzut de ce să vă torturez, să vă uitați la mine. Așa. Terminăm și chestia asta. Sau cred că o să arate multă casă de japonez. Da, arată șmecher. Îmi mulțumesc cu ea. Pentru 2 episoade deja avem casă. Adică suntem ceva gen boși. Asta cred că își bate joc de mine. Să văd, am filmat că vreau să fac de programare. 8 minute. Mai facem. Luminăm casa și după aia închid și episodul. Scuze-ne, dar vreau să ne împărțim pe episoade ca lumea. Așa. Unul aici, aici, unul aici, unul aici, unul aici, unul aici, unul aici și unul aici. Nu pot să mai pun, nu merge pe aici. Mai pun unul aici, unul aici. Bun, cam atât a fost. A fost episodul cam scurt, scuze. Dar am făcut acoperișul și ne vedem de la viitoare. Bye bye.